Salut, eu sunt Alex și în acest episod ne vom juca Brawl Stars și vom face un opening micuț de 4-5 chesturi pe acolo și cam atât. Vom face un opening foarte mic, dacă ne pică ceva nu se știe. Stați un pic de colt aici. Îi dau un hit aici. Stați un pic, băieți, că este isterie. Așa. Ok, l-a omorât robotul. M-am dus să iau PowerPoint-ul. Așa. Stați un pic să-mi încarc viața. Și dau în el. Uitați, și un Dynamite, dau un... Stați un pic că să-l omor. Îi dau aici un hit. Gata, am câștigat, ca meciul ăsta l-am câștigat. Să nu uitați de butonul de like și de abonare, băieți, să strângem peste 5 like-uri la acest episod, măcar 5 like-uri. Văd că nu vă mai place seria de Brawl Stars deloc. Gata, am omorât, băieți. Ia stați un pic să ne uităm aici. Facem 4 brawl box-uri, ok. Pe cine să upgradez? Stați un pic să vedem. Ar fi bun Colt. Sau Nita, care star power bune. Păstrez pentru Seth, că e mai bună. Are... Uitați ce șansă am eu. 0,757. S-ar putea să-mi pice ceva, nu se știe. Stați un pic că-i Frank. Ok, l-am omorât pe Daryl, Frank aici. Știu că e Frank aici. Nu este? Cum a plecat? Că nu l-am văzut. Ăla n-are net, uitați, se vede. Uitați cum merge. N-are net. Dar nu mă mai țin după ea când dă damage și... Nu vreau asta. L-am mai întâlnit pe ăsta într-un meci. În meciul trecut l-am întâlnit. Așa știu eu. Stați un pic, să vreau să mă bun. Îl omor. Băieți, gata, băieți. Așa. Să fie frumoasă treaba. Stați un pic, friend. O să dea prin robot și nu vreau să-mi iau damage. Trebuie să-l omor. Încercăm teaming-ul, dar... Lăsați așa, cum nu vreau să-mi iau ban. Contul ăsta este bun. Adică Sandy la 1600 de trofee. Ok, Open Legendary. Stați un pic să anunț pe cineva. Stați un pic, băieți, revenim imediat. Gata, am revenit. Ne vom juca câteva meciuri pe solo cu Shelly, băieți. Shelly este bună și îmi place și mie Shelly. Uitați aici 3 cutii. Este un Rico, vrea să le ia, dar a plecat. M-a văzut pe ele și de asta. Cred acum că avem vacanța aceasta, o să postez mai des. Să postez
2-3 videoclipuri pe zi sau nu se știe câte voi posta pe zi. Cred 1 pe zi. Uitați-l. Uitați-l ce încerca să facă. Ce a încercat să facă, nu am înțeles nici eu. A încercat să fugă sau... Nu înțeleg, dar... Să nu uitați de butonul de like și de abonare la mine și la Dragoș, băieți. S-ar putea să fac un live azi. Nu se știe. Să apăsați pe clopoțel, așa. Era să mă iau după Mădălin. Stați un pic, băieți. Ah, pune tureta aia. Stați. Dau aici câteva fluturi. Ok. Asta să-i dau puțin damage. Băi, stați un pic să o omorâm pe Daryl că... Bun. Haide, dă-i așa. Și mulțumesc, te-ai băgat. Și am făcut pe toți. Mai sunt 3 minute și se bagă shop-ul, băieți. Hai, revenim imediat, băieți. Când se bagă shop-ul, revenim. Băieți, până atunci ne uităm și noi la Brawl TV. Băieți, uitați aici. Ne uităm la Jessica, la Tara, învățăm și noi să jucăm de aici. Băieți, așa, mamă ce bine joacă. Pune presiune echipa Apex. Au câștigat chinezii. Da. Mamă, echipa numai de... Deci un român și numai chinezi. Ok. Aici sunt români, cred. Angel. Angel, ok, e român. Mai sunt 2 minute, băieți. Eu țin cu Angel aici. Mamă, știe să joace cu Frank foarte bine. Hai, Daryl, fă ceva. Ce să... Mamă mia, Daryl. Asta cum s-a blocat mie aici. Uite câți spectatori se uită, 1000. 1045, 1043, 1042, 1000... Mamă mia. Cât se uită... Ok. Știți ce? Așteptăm aici 40 de secunde, băieți. Haide. Sper să ne pice ceva tare. Băieți, măcar o super rară. Sau ce mai avem? Mamă, măcar o epică, băieți, să ne pice. Măcar să ne pice, uitați aici. Piper, dacă ne pică, sunt cel mai fericit. Piper sau Frank sunt cel mai fericit. Chiar și Bea, dacă îmi pică, sunt foarte fericit. Mamă, băieți, vreau să-mi pice ceva neapărat pe contul ăsta. Revenim imediat. Bun, stați. Nu pun pauză că mai sunt câteva secunde. 3, 2, 1... Gata, băieți, să vedem shop-ul. Un Brawlbox, ok, băieți. Un Brawlbox, adică puteam să-l păstrez, da? Ok, aici este geniu. La reducere, mamă, dacă aș avea gemuri. Dacă aș avea gemuri, băieți. Haideți că dăm un match aici pe Gem Grab să facem un big box, băieți. Dacă ne pică ceva, sunt fericit. Dar deschidem încet Brawlbox-urile. Nu vreau să ne grăbim. Ok, m-am colt aici. Ok, l-am omorât. El Primo. Leon, adică așa-l cheamă pe el. Unii își pun numele Leon, Crow, Spike și nu le pică nicio legendară. Eu mi-am pus ăsta
pe contul ăsta legendar sau ceva de genul. Și mi-a picat ăsta Sandy. Unii își pun numele ăsta Sandy, băieți, Sandy și nu le pică Sandy. Sau altceva. Ăsta oricum că ăsta e doar un mit că îți pică ceva și mai multe chestii. Ok, am pus aici invizibilitatea. Ok, dau un hit la Colt. Ne dă damage Colt și nu știam că e Sherry acolo. Băieții mei fac ceva treabă. Ok, nu m-am urcat. Hai băieți. Băieții mei fac ceva aici totuși. Aici în meciul ăsta am jucat foarte slab, băieți. Stați. Așa. Stați, aici vine el primul. Ok, luați gemurile, bine de tot, băieți. Stați un pic să mai iau și eu un gem aici. Nu, o să nu mă moare cineva, el primul. Dacă sare pe mine el primul. Dar n-are cum să ne ia aici. Băieții mei, bă, mă, frate, dar ce... Băieții mei, ce fac ăștia mei? Hai și nici netul nu merge. Băi, băieți, stați aici că... Băi, frate, ce net bun am. Asta nu mă arunce de aici. Dacă nu am Shelly ceva, mam, dar du-te mă naibii, bă, de echipă proastă. Câte trofee au avut ăștia, că îl nebunesc deja de nervi. Mam, du-te mă naibii cu echipieri. Ok, ne luăm Penny, altceva n-avem ce să facem. Cu tureta ei ne ajută, dar după aceea ne ducem și pe contul mare să vedem ce avem pe shop, băieți. Băieți sau fete. Uitați cu ce voi echipieri mă dă. Ok. Asta ce încerc să facă. Am omorât-o deja. Oi. Gata, ok, aici joacă bine, joc bine eu, altcineva cine să... și roza asta face ceva. Uite ce. Bulul ăla nu înțeleg ce face, nu face nimic. Mai, Bul, tu ce faci, mă, copilul meu? Ok, așa te vreau, el primul, să vii spre mine să te iau. Mamă, ce Bul am în echipă, băieți. Sper să nu mor eu. Ok, îmi dă damage. Așa că revenim după ce se... Bine, revenim imediat. Scuzați-mă că am pus pauză mea, că a trebuit, mama, ce tare a fost asta. A sărit tureta. Cine a văzut bug-ul e bine. Mamă, mirlesc aici. Băieți, nu. El primul, mamă, ce noroc că am avut pe el primul. Dacă el primul își dădea ultimata, până acum eram praf. Haide, Bull, fă ceva. Roza, tu ce faci, cochine? Nu, stați în bine. Nu. Așa, bine. Uitați aici. Sare sus. Mam, 8 viață. 8 viață, băieți. Team. Gata, băieți, nu mai. Aici chiar a fost un meci mai dificil, ceva de genul. A fost un meci dificil. Rang 9. Vom deschide acum Brawl Box-urile, băieți.
Te rog, 5 chesturi. Ok. Primul Brawl Box. 20 de coinuri, Penny, Brock. Ok. 14 coinuri, Rico, Sandy. Sandy, ok. 70 de coinuri, Nita, El Primo. Power 7, cred că l-am să Power 8. 30 de coinuri, Dynamite, Rosa. Ok, băieți, nu mi-a picat nimic. Bine, băieți, dacă v-a plăcut acest episod, vă rog să dați un like, să vă abonați la mine. Dacă mai vreți episoade de genul, vă rog să vă bine, normal. Să scrieți în comentariu cine a fost primul și cine a văzut acest videoclip, primul sau al doilea sau al treilea. Să scrieți în comentarii ce jocuri ați mai vrea să fac, da? Bine, pe data viitoare, băieți, pa, pa!